Hai că i-am dat. Merge acum. Ia, merge. Băi, pulă, eu prima dată pe haine, după aia pe chele. Să văd cum îmi face, de-aia zic. Nu-l pun direct pe chele. Mă, pune pe mușchi și îl trage de... Da, băi, mui, a pus. Da, să spun și eu. Pe cheale? Nu pe chele, pe Bă, mă pune pe cheale, mă, mui. Pui pe cheale acum. Băi, eu prima dată pun pe haine. Pune-l din partea aia să se vadă așa. Gata? Ia. Da. Pune-l, bai muie, nu altul. Dar pune-l, bai muie, pune-l acolo. Nu, astea. Că și eu asta la altă mână. Nu, băgați-i pula. Dar pune-l, bai muie, nu ți da distanță. Pune-l și pune și de drum. Hai. Băi, până să te stai, eu ți-l rămâi pulă. Grasul, eu ți așa, să meargă și tu puneți mâna pe el. Așa, hai. Pune-l odată, mai mult. Dar pune pe el și după aia. Pune-l odată, mai mult. Da, bă, mâine, pune-l pe mână și după aia dă-i șoc. Dacă nu așa ți frică. Pune-l pe mână și după aia apasă pe ăla. Pune-l pe mână și dă-i șoc. Mi s-a... Te bat. Dar nu pune pe încheietură, băi, muie, pune mai sus, mă. Mai sus, Pune pe unde ai mușchi, mă. Unde ai părul ăla, pune? Unde ai păr, bă. Acolo. Dă-i. Așa. Pune-l pe mână, mai mult! Nu, frate! Pune-l! Nu arde, mai mult! Ei, muie, pune pe mână. Și dă-i... Acum dă-i. Hai, mă, stai. Mă, măcar de pula, acum... Nu, stai, nu pune așa. Pune-l așa, invers, tu așa. Pune-l așa. Pune mai mult de mână și dă-i șoc. Pune, dă-i. Dă-i, mă, gata. Pume uța! Bagi pula în gura ta și primul ăla tândești. Stai așa. Ui, mai mult. Pune-și pe mână. Îi se încade care, dacă nu dau amândouă telefoanele, lanțurile ale tot la care și-l pune pe limbă. Și-l ține de 3 ori. Ui, mă, măi. Bă, mui, dar nu pune pe partea de aici inima, mâini la mea. Pune pe partea aia. Bă, nu, că de nu fi cu... Pune-te pe picior. Dar nu mai pune, mai pune, gata! Miros, să fac! Mamă, că nu ți mâna când am făcut. Nu mă recunoscut în pula mea. Băi, mă duc să mă cac. Nu mai pune, mai pune. Nu, gata. Băi, dar la năți l-am pus de muie. Ne-am mulțit mâna Eu cu nu mai totul. pune, am pus 200, să-mi bag pula. Ce cameră? Fii atent, prima dată să prinde aici, după aia aici și după aia imaginea, fii atent. Nu, stai așa. Gata, Pune-mă cu aia. o ajunge, mergeți în lanțul. Voi vă omorâți. pe YouTube. YouTube-ul vă mâncă mâncarea